Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea cu o arcană majoră. Și avem așa 4 de cupe la baza pachetului, 6 de cupe. Cineva aici tot îți dă tot felul de sfaturi, da? Sunt oameni în jurul tău care îți oferă tot felul de informații, vezi că nu toate sunt reale, da? Vezi că e posibil să fie vorba despre oameni care își dau cu părerea despre o chestie pe care nu o cunosc. Cumva din exterior totul pare ușor, da? Pentru ceilalți. E ușor să judecăm, dar e mai complicat să acționăm. Acum, ce mai văd aici e că ceva nu place, ceva nu convine, totuși în legătură cu un suflet pereche, în legătură cu un trecut, în legătură cu un regret. Da? Simt aici un moment în care simți nevoia de pauză, da? E ca și cum simți nevoia să ceri ajutor de la oamenii din jur, simți nevoia să fii ghidat. Avem cumpătarea pentru tine, o conexiune cu un săgetător, dar văd eu că e un moment în viața ta în care răsare un curcubeu în urma unei furtuni, în urma unei situații complicate. Văd că ești într-o perioadă de echilibru din punct de vedere emoțional. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care începi să vezi lucrurile mult mai clar în jurul tău. Văd aici că reușești să te echilibrezi. Te văd aici că reușești să te vindeci, te simți mult mai bine dintr-un anumit punct de vedere. Iar cumpătarea aici mai poate să însemne și faptul că ești într-un moment în care reușești cumva să împaci două lumi, două persoane, viață privată versus viață profesională. Hai să vedem despre ce este vorba, da, cu această cumpătare. Avem supărare, deci ești într-un moment în care, uite, pe de o parte eu te simt supărat sau supărată, pe de altă parte ești într-un moment în care încerci să-ți vindeci, da, această problemă. Uite, avem preotul, deci unii parcă sunteți într-o perioadă în care credința este foarte importantă. Poate aveți aici un profesor, un mentor, o persoană importantă care vă poate ajuta, care vă poate ghida în această situație. Poate e ceva ce nu place privind și sfera financiară pentru unii dintre voi. Uite, avem și o ceartă. Uite, sunt niște discuții aici legate de o călătorie pentru unii. Pentru casa ta, regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Un moment în care, uite, tu ești șefă în casă, da, sau ești persoana care decide pentru toată lumea, ești persoana care întreține o atmosferă bună. Regina de bâte înseamnă și faptul că ai o persoană în jurul tău care e glumeață, care este pozitivă, este energică. Dar ce mai văd eu e clar aici că ești într-un moment în care tu ești cea care ia atitudine. Da? Parcă vrei să negociezi ceva, vrei să faci ceva în plan personal. Ia uite, avem judecată, deci e vorba despre ceva legat de acte. Speranța, da? Deci speri foarte, foarte mult aici la ceva anume. Speri să-ți faci dreptate. Pentru unii, uite, văd și o veste interesantă legată de o persoană nouă, legată de ceva ce vrei să cumperi pentru casă, un obiect nou. Pentru unii poate să însemne și faptul că vreți să vă mutați sau vreți să faceți o schimbare în plan personal, iar pentru alții mai văd aici, uite, o noutate, o persoană nouă care îți intră în casă sau poate să fie și un nou membru în familie. Uite. Totuși, ce văd eu aici, că ești într-o perioadă în care iei atitudine în legătură cu o situație complicată. E ca și cum vrei să elimini tot, da? Vrei să lași tot deoparte. În curând
Arcana majoră, diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Văd aici o întâlnire cu o persoană mai materialistă din fire. Poate să fie vorba și despre o persoană mai pasională. E cineva căruia îi place să dețină controlul asupra lucrurilor. Dar pentru unii văd și o discuție cu cineva, e o discuție care pleacă de la bani, e o discuție care pleacă de la ceva toxic, de la dorința de control până la urmă a cuiva. Și avem așa, gânditorul și dorința. Deci, în curând, uite, cineva, uite, se gândește să reia legătura cu tine, cineva se gândește să se întâlnească cu tine. De asemenea, mai văd o persoană aici care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Uite, poate e cineva care îți propune să vă întâlniți, să stați de vorbă. Uite, un drum. Deci cineva care îți face o invitație la un drum. Pentru unii mai poate să însemne și o călătorie pe care o faceți. Și uite, e o veste, da, e o noutate plăcută. În viitor, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar văd aici în viitor o legătură cu o persoană creativă, este o persoană mai sensibilă din fire. Discutăm și despre cineva care a pierdut cumva ceva la viața sa, este o persoană care a suferit în trecut și tot regele ăsta de cupe, uite, poate să însemne și o persoană foarte sensibilă. Unii parcă aveți legătură aici cu ceva legat de o apă, nu știu, un loc lângă o apă sau o persoană mai diferită în viitor. Uite, avem văduvul, da? Deci, în viitor văd o conexiune cu cineva care, așa cum am zis, a pierdut ceva la viața sa. O persoană a pierdut, o relație, un loc de muncă, da? Cineva care vrea să se retragă. Dar uite, totuși văd aici o legătură cu o persoană iubitoare, blândă, este o persoană cu sufletul deschis. Este o persoană diferită. Constanță. Cineva din trecut care îți poartă dragoste. Ce nu știi tu, valetul de monede. Ce nu știi tu aici are legătură cu un nou început din punct de vedere financiar sau ce nu știi tu e ceva legat de un adolescent, de un examen, un proiect nou. E vorba și despre o persoană care analizează cu foarte mare atenție tot ceea ce se întâmplă în jurul său. Hai să vedem ce nu știi tu cu persoana asta. Cineva care analizează foarte mult o pierdere, da? Poate să fie o pierdere financiară. Boală, deci parcă e cineva care are o problemă de sănătate sau cineva care are probleme la muncă. O persoană care are probleme poate cu un examen. Poate să fie și o persoană căreia nu-i place să muncească sau este o persoană care are probleme în general cu munca, cu banii. Și e un personaj aici care nu se uită cu ochi buni la abundența ta sau la stabilitatea ta materială. Pe neașteptate, 8 de spade, pe neașteptate un moment în care, uite, ești prins între mai multe lucruri, da? Parcă toată lumea vrea câte ceva de la tine. Mai văd aici și o obsesie a cuiva, o persoană care este prinsă, da, între furie, reproșuri, compromisuri. E un personaj aici care e cumva pus la colț. Pentru unii, 8 de spade poate să însemne și o pedeapsă pentru cineva sau poate să însemne ceva legat de zona juridică. Pe neașteptate. Uite, avem bărbatul și relația. Deci cineva aici care își face o obsesie pentru ceva, pentru cineva anume.
Avem femeia. Poate o întâlnire cu cineva. Dar văd aici un personaj care e puțin ciudat. Pentru unii văd și o veste pe neașteptate care apare și care poate avea legătură cu o sumă de bani. Ce o să te mire? 2 de spade. Cineva care, știu eu, se luptă. O luptă între 2 persoane. Sau o alegere importantă pe care o ai de făcut. E ca și cum nu vrei să auzi ceva, nu vrei să vezi ceva. Ia să vedem noi. Ce o să te mire? Cineva care nu-i corect, nu-i drept. Avem hoțul și ofițerul. Deci o persoană care fuge, e o persoană care trădează, da? Poate e vorba de persoană care nu vrea să audă de ceva anume. E un personaj care evită o întâlnire. Avem relația, da? Câinele, prietenul. Poate are legătură cu un prieten care are astfel de probleme. Hai să vedem aici ce nu știi tu. Ceva ascuns, ceva valoros, relocare casă. Deci poate e cineva care investigează ceva legat de o mutare, ceva legat de o schimbare. Și avem aici niște mesaje pe care cineva vrea să ți le ofere. Sau niște discuții pe care cineva le are. Să vedem pe neașteptate. Ce-i cu blocajul ăsta aici? Pe neașteptate. Uite, avem niște provocări care pot ține de o sumă de bani, provocări care țin poate de o moștenire, o persoană care e foarte înrădăcinată în aici și acum. Și ce avem aici? Avem așa, abundență, noroc, pace, liniște. Și cineva care se luptă aici pentru pacea sa, pentru liniștea sa. Ce o să te mire? Hai să vedem. Un dușman, un ciclu care se închide. Ciclu schimbare. Poate e vorba de o dușmănie, de o problemă care se închide. Mai vreau o carte. Și avem așa, justiție, documente, bani, noroc. Deci e un noroc legat de bani aici. Sau poate să fie vorba despre o decizie norocoasă pentru cineva anume. Ia să vedem ce zice și acest oracol. Avem muzică și noi începuturi. Un nou ritm în viața ta. O nouă muzică în viața ta. Poate e vorba de o melodie nouă pentru unii. Dar uite, e un nou început și avem abundență. E ceva legat de sfera financiară. Adevăr și integritate și apoi avem prietenie. O surpriză, uite, pe care o poți avea de la un prieten, de la o persoană dragă. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta.
mască, imaginație, secret. Deci eu cred aici că cineva totuși ascunde niște secrete. Cineva poartă o mască pe față. Și avem așa, leul, da? Putere, regalitate, autoritate. Da? Deci poate să fie vorba despre demascarea cuiva sau despre demascarea unei situații ciudate aici. Și avem lună, da? O legătură cu zodia rac, sau discutăm aici despre o persoană foarte sensibilă, ciclul vieții, energie, da? Ceva care se aliniază. Deci lucrurile aici încep să se alinieze cumva. Dar uite, la baza pachetului avem așa, miere de albine, da? Imortalitate, abundență, prosperitate. E și cum vine rodul muncii tale, da? Sau în această situație, în sfârșit, lucrurile încep să arate diferit. Și avem aici, uite, trifoiul, da? Și avem noroc, protecție și încredere. Deci e clar că pentru tine urmează o perioadă de protecție, de noroc, de abundență, dar toate astea pot veni la pachet cu niște vești destul de surprinzătoare în legătură cu o mască pe care cineva o poartă pe față. Și persoana asta fiind demascată e cam complicat, da? Lumină, dorință, vis, vindecare. Și avem laureat, succes, faimă, victorie. Deci e o vindecare aici care apare, să știi. Mai cer un ultim mesaj din acest oracol. Și avem o persoană care se simte fără putere, e o persoană care nu are încredere în forțele proprii, se simte puțin ofilită, cu un potențial limitat. Și avem pasiune, chimie. Deci poate e cineva care și-a pierdut speranța în dragoste. Și avem aici așa, o regină de gheață. E o persoană foarte dură, rațională, este o persoană cu o experiență de viață foarte puternică. Și avem aici cadou, surpriză, deschidere. Deci o surpriză pe care o ai. Și avem așa, mesaje, apeluri telefonice, un bărbat tânăr, cineva care conduce, cineva căruia îi place să facă sport, este o persoană activă. Și avem o regină a întâlnirilor, da? Oportunități, abundență și iubire. Deci eu cred aici că cineva își va demonstra admirația față de tine, iubirea față de tine. Pentru unii nu e neapărat vorba de partea erotică, poate să fie și un prieten sau cineva foarte apropiat care își deschide sufletul, uite, îți oferă inima sa pe tavă. Și uite, e o întâlnire, da, în cadrul căreia se hotărăște ceva. Personajul ăsta e foarte ferm, e foarte sigur pe el. Pentru unii poate să însemne și că un proiect iese sau ceva începe să se desfășoare. Simt să extrag și niște mesaje din oracolul meu. Și avem așa, elementul foc, poate o legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător, o casă străină, vacanță, relaxare, anotimpul de vară, intrigi între femei, ziua de marți, vis sensibil, zodia pești. Zodia leu, petrecere, amiciție, deci poate e vorba de o întâlnire, o petrecere sau
pur și simplu o întâlnire cu cineva la o cafea, la un ceai. Apoi avem o bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia Vărsător, zodia Pești din nou și o curiozitate plăcută, zodia Săgetător. Da, poate să fie și un adevăr aici care iese cumva la suprafață. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.